poți face doar cu drag and drop să creezi automatizări și agenți AI. Acum tot este la modă AI-ul. Poate știți mulți dintre voi despre N8N, Zapier, Workato și alte tool-uri. Made.com este un competitor de-al lor. Noi am ales Made.com deoarece pentru un non-tehnic user, pentru o persoană non-tehnică, credem că este cel mai ușor tool de folosit. Cei care sunteți developeri, care știți să scrieți codul, cred că pentru voi N8N nu vi se pare mult mai ușor de folosit. Dar este altă poveste. Asta este agenda de astăzi. Nu o să vă plictisesc cu multe vorbe, cuvinte, că vreau să fie mai mult un workshop, adică să povestim, să facem o comunitate în care chiar să discutăm probleme, nu să fiu eu cel care povestește aici sau colegii mei. O să fie un scurt intro ce este